Bună ziua, dragilor! Ce faceți? Bine v-am găsit la un nou episodation de pe canalul meu de YouTube. Ei bine, astăzi am răsărit și noi prin Piața Mare din Sibiu. Avem aici în mână gentuța de la camera mea de filmat și mergem puțin. Urmează să ne întâlnim cu cineva la Goat Rally. Atenție! Mergem frumos și vedem cine va rezerva această zi mirobolantă. După vă iau cu mine că vreau să-mi cumpăr ochelari de soare. Ați auzit bine, ochelari de soare. Și după poate facem și un taste test nebun la matcha, că mi-e tare doar de matcha. Revenim. Uite, văd un băiat cu kendama, dar nu mă. Like, subscribe, share și haideți cu moi. Domnule cameraman, cum vă simțiți în această zi? Domnul cameraman mi-a spus că înainte să ajung eu, aparent este un STO, un huracan normal, care face ravagii prin orașul Sibiu, 1700 de cai putere. Ne punem la valiera sub tricou, cum ne-a învățat tata. Nu mai dăm nume, așa, și vedem ce ne va rezerva ziua de azi. Vreau să vă arăt că mi-am găsit niște ochelari. Am fost așa în discuții cu cineva, să mi-i cumpăr, să nu mi-i cumpăr. Sunt un pic așa puțin mai scumpi, dar o să mi-i cumpăr, pentru că sunt ceva extraordinar, aș putea spune. Mâine plecăm spre București, o să stăm până vineri și după peste 2 săptămâni iar mă întorc în București, că sunt plin de treabă. Dar am și vloguri de filmat la Sibiu, așa că haideți să ne vedem cu domnul Vlad și al său huracan normal. Apare nu e Evo Spider, eu prost. Astăzi m-am întâlnit și cu domnul Daniel Ilea, de la Daniel Ilea Film. Salut, Andrei, ce faci? Vă salut, domnule Daniel. Ce faceți în această zi călduroasă de vară, în centrul Sibiului? Sibiu, Da, ce am venit să văd și eu puțin Goat Rally, prima oară când vin. Mamă, vedem câtă lume. Toată audiența ta e aici. What the fuck? Wow, cum arată Geo la Baby Blue. Dumnezeu, la el mergem acum. Nu știu cu e, mergem la el. Daniel, eu zic să veniți cu mine, că era să mă și împiedic, să și cad. Mamă, și cum facem cu piesele? Că mi-au copyright pe astea. Pune în cadre mai mici, auzi. Oare Geo ăla e din Sibiu, ăla Tiffany Blue? Nu pot să cred, Oh, vă pup viețile mele. Stați că uitați cu cine am întâlnit. Ce faceți viețile mele? Vă pup. Goat Rally, chestii, ce faceți? Bine. Bine? Oare să apareți în vlogul meu? Da. Mă bucur că v-am văzut. Cum e la acest raliu? Foarte fain, dar ne-am cam plictisit. V-ați plictisit, dar văd că sunteți dotați. Ia să dă și eu un pic steagul ăsta să fac așa. Așa o să-mi fac și eu steaguri. Fraților, nu uitați să dați subscribe la Andrei 1 Iulian. Andrei Iulian, de fapt. Nu știu cum să vă spun, dar în fața mea se află mașina visurilor mele. Adică Mercedes G63 AMG, pe care mi-l doresc în viața asta și o să-i fac interiorul Baby Blue, adică exact culoarea pe care o are mașina asta în exterior. În spatele meu se află un Brabus. Încă unul, dar ăsta face mie cu ochiul, așa că haideți cu mine să moară ăia, vere. Da, cred că o să dau un follow la Aesthetic Clinic London. Wow, vere, cum arată mașina. Este ceva, aș putea să vă spun că ceva top rău de tot să moară ea. Mama. Deci astea sunt mașinile visoare mele. Poți să arăți puțin, te rog? E începător. Ăsta e Eric din Constanța, mă, cu huracanul, stai puțin. Deci în spatele meu puteți observa două. Astea sunt mașinile visurilor mele, astea două. Așa arată orice băiat fericit, nu înțelegeți în capul meu acum. Mă pierd în detalii. Asta e mașina lui Liviu, un M5, în 2025 sau 4, nu? Eu sunt în supra-extaz, nu știu dacă există cuvintele astea pe care le inventez eu chiar acum, dar v-am zis, huracan Evo Spider. Este vreunul, domnule cameraman, aici? Cred că da. Este? Direct la zburăm. Și G-clasul ăla Tiffany Blue, care efectiv mă pierd în detalii, nu mai știu să vorbesc. Închidem secvența asta, că nu mai știu să mai vorbesc nimic. Ne vedem când îmi revin cuvintele înapoi, vă pup! Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. Bună ziua! Salut. Ce ai spus mai devreme? Tot nu mi-ai găsit gagică. M-am chinuit să-ți găsesc... Ce? Urât așa. Urât, da. Deci, cred, mai nou, m-am apucat să le găsesc iubite urmăritorilor noștri. Nu ți-am găsit, dar îți găsesc eu una. Pun pariu că îți găsesc. Vorbesc eu, fac eu. Aici, azi. Astăzi? E plin? Nu știu dacă găsesc azi, dar îți găsesc eu una, spun pariu, pe cât vrei. Poate de aici, de la Go 3 Nu, ți-e trebuie de vârsta ta, viața mea, nu te arunci mai în sus. Nu, păi ce facem? Vrei să-ți iei mămică? Ce vrei? Păi da, sugar mami. Nu. V-am pupat, o să-ți găsesc și iubită viața mea. Revenim, mă duc să filmez restul de videouri, vă pup. Deci Lucas al meu, uitați-vă ce a trântit aici la telefon, îți iau puțin telefonul. Una bucată follow Andrei Iulian, și a doua bucată și pe contul mare, că e viața mea. Așa arată un abonat adevărat, te iubesc. Ești topul meu, topul de pe lume.
Eu Acum- port ochelarii de soare pe ochi, că pe bune vine să plâng. Mă, da, acum ai și tu o vârstă, nu te grăbi. Cât ai? 21? 20. Poți să și îți închiriezi o mașină, nu trebuie neapărat să fie pe numele tău, nu? Corect, da. Mașina asta e vreo 600 de mii. Adică cât un bloc, cât un apartament de 2 camere în primăverii. Exact, 700 de mii. Asta nu sunt expert, nu sunt bisoi să vă dau detalii nebune. Ai viețile mele la poze, sunteți viețile mele, vă iubesc din toată inima mea. De ce să fac? 2 orbituri și 2 reversuri. Ce înseamnă aia? Deci una așa. Ok, deci una stânga, două stânga, două dreapta, cum ar veni, eu? Dacă fac asta sunt tare, nu? Da. Stai, nu se pune asta, e. Deci așa. Aproape. Sunt varză, nu? Da. Stai așa. O fac. Încă una? Da. E bine. Dar stai că știam eu o schemă de când eram eu așa mai mic. Cum era? How? Stai să desfac bila asta. Mergi. Te pup, viața mea, mă bucur că m-am văzut, vă iubesc. Sunteți viețile mele. Vă pup! Vă pup, pa! Eu sunt șocat. 1700 de cai are mașina asta? Dar câtă căldură e lângă ea sau mare ea, nu? Doamne, oare o să apucăm să avem un Huracan Evo Spider, un G-Class, un Cullinan și ne-am GGT în viața asta? Dacă acum suntem aici și vedem mașinile astea cu ochii noștri, oare cum va arăta raiul? Nu o să-mi strice nimic vibe-ul de azi, că sunt prea fericit. Voi nu vedeți că acum apar supărat, dar nu sunt supărat deloc. Sunt doar ultra fericit. Credeți-mă din inima mea. Aici este mașina domnului Vlad Stoica. Zice acum din mașină, dați subscribe la Andrei Urean. Dar vă nu v-au zis, subscribe la Andrei Urean. Fraților, este Vlad, nu mai trebuie să-mi facem nicio introducere, că știți. Salutare, salutare! Vlad, o întrebare am pentru tine. Să presupunem că ai toți banii din lume și a trebuit să alegi o mașină pentru tot restul vieții, dar nu mai schimbi. Care ar fi aia? Ok, dacă ar fi să nu se strice, aș alege probabil SVJ sau dacă chiar aș avea bani nelimitați, Bugatti Chiron. Aia ar fi. Vai de viața mea. Vlad, vreau să zic că ai un Huracan. Dintre toate culorile pe care le-ai făcut pe mașina asta, asta e cea mai reușită. Place negru satin? Vai de viața mea și cu jantele. Și te-am mai văzut eu pe bulevard, dar nu mai dăm detalii. Ți-am zis Infinite Aura. Mulți mi-au zis că trebuia să fac și jantele negre, dar mi se pare că o pată de culoare acolo totuși trebuia să fie. Nu, jantele astea așa, top. De că le făceai negre nu mai era hazul ăla, nu mai. Bun, mersi de confirmare. Se poate să intru și eu puțin? Intră liniștit, ca la tine acasă. Domnule Radu, cam greu cu urcarea, dar dacă ne ajută Dumnezeu, odată în viața asta tot o să avem unul. Doamne, cum arată! Viețile mele, am terminat într-un final experiența noastră de la Go Rally și a fost genial. Mi-am revenit într-un final, sunt bine, am filmat și cu domnul Donca și acum mergem ușor să ne uităm de ochelari de soare. Am zis că am găsit niște ochelari de soare și de 2 zile este o luptă cu mine, dacă să mi cumpăr sau nu, dar o să mi cumpăr. Vreau să și mâncăm. Da, mi-a plăcut maxim, am făcut poze cu voi, ne-am distrat, ne-am urcat în tot felul de mașini. Vă iubesc maxim, chiar mă bucur că vă aduc un zâmbet pe buze și sper ca viitoarele vloguri să vi le aduc la un alt nivel. Chiar încerc să aduc un content mai diferit. E destul de greu, mai ales în Sibiu, dar de asta am mutat la București și de asta o să vă zic eu că o să fie bine, o să punem gândul cel bun în față și o să rupem, nu? Cei mai buni din România. Asta zic și eu, odată, eu zic că o să rupem. Cei mai buni din România o să fim. Da, hai să facem un pronostic, dar fără să-mi aruncați calde sau reci, da? Dacă ar fi rapid, în 10 secunde, unde mă vedeți peste 2 ani? Adică mă vedeți mai jos cu abonații sau mai sus, pe YouTube? 5 milioane pe YouTube. Vă sun eu! 5 milioane, asta trebuie să mă duc internațional, gen. Dacă ar fi să vorbim ceva real, gen. Ai văzut tu engleză? 5 milioane de... Nu, hai să fim mai realiști, gen. 180.000. 180.000 în cât am zis? 5 ani? Eu 100.000 îmi doresc în 2 ani, gen. Oricum, viețile mele o să se aboneze, pentru că... De ce vrei să ai numărul ăla de urmăritori? Ce Păi crezi că 100.000? nu știu, cam asta e dorința mea următoare, să am 100.000 pe YouTube. Știu că este o responsabilitate extrem de mare să ai 100.000. Asta o să fac, o să-mi îndrum abonații într-o direcție cât mai bună, o să-mi îndrum abonații într-o direcție cât mai bună și o să-i fac să râdă mult. Deci nu o să fiu genul ăla, bună ziua, bine v-am găsit, ăsta e biroul meu de avocatură sau chestii de aia serioase. Nu, noi o să râdem și live-uri și toate nebunile. Am venit să ne căutăm ochelari de soare, dar m-am ajutat. 2 minute vă mai dau până mă dă paza afară. O să seamănă așa, Italia. Dar era unul care... Radu, lasă camera un pic mai jos, mâncați cu data, că suntem țintă precisă. Părere, note, șanse la asta? La turbatul ăsta? Hai la ochelari.
jumătate. Sunt de la damă, dar eu tot o să mi cumpăr. Ai. Aș vrea să iau o pereche. Ăștia cred că sunt extrem. Sau ăștia. Îi luăm pe ăștia. Auzi, ăștia nu seamănă cu ochelarii lui Mocioiu? Sau al lui Soi, nu știu. Așa supărați. Sunt tot rău. Mă tot gândeam eu astăzi. Câte ai făcut tu pentru mine? Și nu ți-am luat o floare. Sau ce aș putea să-ți mai cumpăr? O apă? O floare? Un ficus. Un ficus, viața mea. Nu, un ficus, e frumos, ți-l plantez lângă birou. Știi că e de la Andrei Iulian. Vrei? Ce notă merită ochelarii mei? 10. 10? Viața am cumpăr și ficus și trandafiri și dulce. Nu știu ce se va mai întâmpla astăzi, dar noi revenim. Nu mai avem lavalier, nu mai avem cameră, s-a terminat bateria, nu mai avem card. Eu tot ce mă rog e să nu-mi scrie pe card că trebuie să le formatez. Revenim, ne luăm la pizza și revenim. Sunt un pic așa, un pic obosit, mă doare și puțin capul, dar cu ochelari ăștia 3D de sudor, cum zice domnul Daniel, nu fac treaba. Am ajuns la un păhărel de cola. Așa te văd eu, prin ochii mei. Un adevărat home. Noi o să ne luăm copyright, o să revenim după ce ne bem păhărelul de cola. Revenim! Viețile mele, am plecat și noi de la mall într-un final. Mergem să mâncăm ceva. Doamne, a fost genial, a fost astăzi la Go Trelly. V-am zis, după ce am ieșit din huracanul lui Vlad, am un gol în mine, nu mai pot. Să mă scuzați dacă nu mai este atât de hype. Acum mergem la mașină, că am parcat mașina, credeți-mă, a fost full de oameni. Este la cel puțin 1 kilometru față de noi. Revenim cu update-ul de la masă, nu? Viețile mele, așa îți dai seama că ai avut o zi mega productivă când vezi mesajul ăsta și apeși pe rec și nu te lasă. Viețile mele, am ajuns într-un final și la celălalt mall din Sibiu ca să-și cumpere domnul cameraman un Taco Bell pentru că merită. O să avem o surpriză pentru el într-un vlog separat. Putem fura o dătă de legu? Se vede. Vorbim de tare. Se vine Mergem să mâncăm și revenim, să rupt în gură, nu mai pot, gata, oprește camera, gata. Tocmai ce ne ajuns și nouă comanda și ne punem să mâncăm, suntem rupți de oboseală. Chiar înainte să dăm drumul la cameră, vorbeam cu domnul cameraman cât de tare a fost ziua de azi, a fost tare rău de tot. Nu mai filmăm că iar ne luăm copyright și o nebune să vă notificarea de copyright. Nici la lavaliere la mine, că nu mai avem baterii la lavaliere. Da, mâncăm și revenim de la mașină cu outro. Mă bucur. Dragilor, cam ăsta a fost videoul de azi. Mă bucur enorm că v-am văzut și că am făcut poze și că am vorbit cu voi și ne-am jucat cu kendama. Am făcut TikTok-uri. Vă iubesc pe toți, vă iubesc din tot sufletul meu. A fost o zi, efectiv o zi legendară pentru mine. Vă mulțumesc tare, tare mult de tot. Ăsta a fost și video de azi. Sper din suflet că v-am adus un zâmbet pe buze. Am luat din greșeală cel mai mic card de memorie pe care l-aveam, adică la de 64 GB. Am dat, am filmat cu telefonul, dar asta este, a fost o greșeală. Important e că am dus ziua până la final. Eu am fost Andrei, viețile mele, mă bucur tare mult că a stat până la sfârșit, vă pup. Dacă a stat până acum, vreau să scrieți în comentarii mașina mea preferată. Dar nu la ce mașină vă gândiți voi că ar fi preferata mea. Efectiv scrieți mașina mea preferată. Oamenii care au stat până la final, să vă știu exact dacă vă plac sau nu videourile mele. Vă iubesc din suflet, eu am fost Andrei Iulian, vă pup, ne vedem data viitoare, viețile mele, la un nou videoclip. Mă scuzați dacă a fost mai supărat, dar mi-am revenit. A fost o zi genială, v-am pupat, pa, pa!